Dragilor, bine v-am găsit! Astăzi avem din nou o rețetă ușoară la air fryer. O să vă arăt cum facem un pește gătit perfect, fraged și suculent, rumenit frumos în doar câteva minute. Haideți să începem! Am scris aici ingredientele pe care le-am folosit eu mai departe în videoclip. Bineînțeles, voi le adaptați după gusturi. Începem prin a ne pregăti condimentele și pun aici cam 2 linguri de ulei. Rețeta se poate face și fără să folosiți ulei, dar uleiul ajută peștele să capete o crustă mai frumoasă și mai lucioasă și implicit și mai gustoasă. Adăugăm apoi toate condimentele pe rând, o linguriță rasă de usturoi pudră, ulci de ceapă, cimbru, tot o linguriță rasă, boia de ardei, mai puțină, cam jumătate de linguriță, sare după gust, piper și suc de lămâie. Cam atât. Amestecăm bine cu o linguriță și obținem un ulei teribil de aromat. Ne ocupăm acum puțin de pește. Eu am aici 2 păstrăvi, dar rețeta se poate face la fel de bine și cu doradă, cu lavrac, cu caras. Dacă aveți pește întreg și dacă e mai micuț și vă încape în coșul de la air fryer, puteți să nu vă mai complicați, să-l gătiți întreg. Dar dacă e mai lung, așa cum e păstrăvul sau lavracul, ar fi bine să tăiați capul și coada, adică părțile care nu se mănâncă, ca să încapă mai bine în coș. Bineînțeles, peștele trebuie să fie curățat și eviscerat. Un pas important este să uscăm peștele și îl uscăm tamponându-l cu prosoape de hârtie. În felul acesta aderă mai bine și uleiul și condimentele și peștele se gătește mai frumos. Și acum cu o pensulă ungem peștele cu amestecul de condimente pregătit mai devreme. Bineînțeles, pe ambele părți și la interior. Deci băgăm condimente și în interior. Cel mai pregnant se simte deja mirosul fulgilor de ceapă. Dacă îi aveți în casă, nu ezitați să-i folosiți. Dacă nu îi aveți, nu ezitați să-i cumpărați, pentru că fac diferența în multe rețete. Și încă ceva, gusturile sunt diferite. Unele persoane preferă peștele mai uscat, gătit mai uscat. Altele îl preferă mai suculent. Dacă vreți un pește mai uscat, crestați-l cu un cuțit, îi faceți cam 4 crestături la mărimea aceasta. Dacă doriți un pește mai suculent, nu îl crestați, lăsați-l așa întreg. De asemenea, dacă nu vă grăbiți foarte tare, acoperiți peștele cu o folie alimentară și lăsați-l să își tragă aromele cam 15-20 de minute. Dacă vă grăbiți, asta e, îl puteți găti imediat, dar va fi mult mai gustos dacă are timp să tragă aromele de la condimente în carne. Eu am să-l las deoparte cam 15 minute. Preîncălzim coșul air fryer-ului pentru 3 minute la 200 de grade. Și punem aici peștele, în așa fel încât să ne încapă cât mai bine. Și punem peștele la gătit, tot la 200 de grade, la început pentru un sfert de oră, 15 minute. Cât timp se gătește peștele, ne putem ocupa de garnitură. Eu am pus la fiert apă cu sare și un săculeț de orez basmati cu orez sălbatic. Fierbe în 11 minute, deci va fi gata exact la timp, odată cu peștele. Bun, au trecut 15 minute, haideți să
vedem cum arată peștele. Deja este frumos rumenit. Trebuie doar să-l întoarcem puțin și pe partea cealaltă. Peștele este deja gătit, mai are nevoie doar de 5 minute, tot la 200 de grade, cât să prindă un pic de crustă și pe partea asta. Orezul meu e gata. Mai pun doar un pic de sare și un pic de piper. Pătrunjel. Orezul meu așteaptă peștele. Peștele nostru e gata de servit. Și avem o masă simplă și sănătoasă gata în 20 de minute. Haideți să vă arăt cât e de fraged peștele. Deci cam așa arată peștele la interior. E absolut minunat! Dacă încercați rețeta, vă aștept în comentarii să-mi spuneți cum a ieșit. Până data viitoare, vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!